Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi suflete călătoare, visători printre timpuri și exploratori ai nevăzutului, bine ați venit într-un spațiu de taină, unde instrumentul nostru nu este doar o metodă, ci o poartă, hipnoza regresivă. Astăzi vom deschide împreună, cu blândețe, câteva din comorile ascunse ale memoriei sufletului, fragmente de istorie șoptită, pe care timpul le-a păstrat doar pentru inimile pregătite să asculte. Dacă simțiți că întreaga voastră ființă are nevoie de o atingere adâncă și o reașezare în lumină, să știți că vă oferim cu iubire servicii de purificare energetică și ezoterică croite special pentru voi, prin sesiuni online care unesc distanțele sau prin fotografie, ca un fir invizibil de mângâiere. Astăzi, Elena va coborî în brațele hipnozii fără să cunoască destinația. Eu îi voi fi călăuză, alegând tărâmul, iar ea va descoperi totul cu ochii inimii, clipă de clipă, în timp real. Așadar, așezați-vă mai aproape de voi înșivă, deschideți larg ferestrele sufletului și pregătiți-vă pentru o călătorie dincolo de vălul obișnuit. Vă dorim o vizionare învăluită în emoții și uimire. Elena, inspiră adânc și lasă aerul să-ți mângâie toată ființa. Expiră cu tandrețe, eliberând orice urmă de neliniște. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă purtat ca o frunză ușoară pe un râu lin al relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri pace, iar când expiri, orice grijă se topește în aerul cald. Imaginează-ți un val de liniște pătrunzătoare ce coboară domol din creștet și se așterne până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin moi, grei și ocrotiți. Te simți liberă, te simți ușoară, ca și cum ai pluti pe un nor de catifea, purtată de un cântec tăcut. Fiecare sunet din jur este o mângâiere care te aduce
mai aproape de tine. Iar vocea mea e doar o punte blândă, un fir de lumină ce te conduce către pacea ta interioară. Număr acum de la 5 la 1 și cu fiecare treaptă tu te scufunzi de 10 ori mai adânc în liniște. 5. Totul devine ca o îmbrățișare caldă. 4. Mintea ta e un lac limpede, nemișcat. 3. Simți cum te desprinzi de orice povară, ca de o haină veche. 2. Încă un pas și ești aproape de tărâmul viselor adânci. 1. Acum ești complet relaxată, învăluită într-o stare perfectă de hipnoză, ca într-un leagăn de lumină. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2 și 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum găsești acest spațiu? Liniștit, dar multe imagini, ca și cum aș călători în viteză prin spațiul terei, văi, munți, natură, ape, La multe. 3. Ne mărim nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil și mergem într-un spațiu care este prielnic pentru a efectua sesiunea de astăzi. 1, 2 și 3. Elena, unde suntem? Ce vizualizezi în acest spațiu? Deci sunt într-un spațiu care luminos, sunt ca o, știi, ca o, cum aș spune eu, le vezi pe cer, cometa, care pleacă să exploreze, care a explozat acum din sursă. Și îmi zici, ești gata? Da. Bine. Elena, tema noastră de astăzi pentru investigație este legat de adevărul despre ambulanța neagră, cea care a răpit copiii
și oameni. Asta e venită din interior. De să desfac, asta e în interior. La 3, te conectezi cu canalele informaționale care dispun de această informație. 1, 2 și 3. Vezi fiecare canal ca un fir. Acum la 3 ele se diferențiază după două culori, culoarea albă și culoarea neagră. Culoarea albă, cea cu informație adevărată, culoarea neagră, cea cu informație Contaminată. contaminată, ironată. 1, 2 și 3. Da, dar tot în negru se duce, că acolo e, că e. Deci copiii ăștia nu sunt tot suflete. Copiii ăștia sunt clone și carcase supravegheate. Sunt mulți dintre ei aduși și readuși și remonitorizați. Mai scapă din program mulți dintre ei, că sunt, văd două aspecte. Cei care sunt monitorizați și readuși le puși în aparatele astea, sunt cei care sunt luați și folosiți în ritualuri și folosiți ADN-ul, sângele și uh, energia lor, și sunt cei care sunt scăpați și sunt readuși să intre la, nu la reciclare, să intre în sistem, sunt ca și cum la școlarizare. La școlarizare. Resetați la alt nivel. Da, la alt nivel, da. Bine, Elena, Și, cum se zice, sunt așa zis oamenii în negru. Ei sunt, așa se văd în fizic, dar ei sunt entitățile. Fizicul le vede. Ba, sunt entitățile, dar sunt carcase, îmbrăcați în negru și perfect fizic. Tot carcase sunt programate. Se adune, sunt dirijate și duse exact la locul la respective. Elena, voi pune întrebări conform listei care am urmat-o. Da. Privește dincolo de formă și spune ce fel de entitate sau conștiință se camuflează de fapt în spatele simbolului unei ambulanțe care răpește. Nu, ea este fizică. Este fizică și nu este numai una. Sunt mai multe, sunt pe toată Terra. Dar sunt sisteme monitorizate în anumite țări care au fost detectate și informația s-a distribuit. Ele sunt fizice, că sunt sub simboluri masonice și iluminati și toate entitățile. Da, dar ele sunt fizice. Și intră în subteran și se duc în baze, unde au dedus fiecare să-și ducă obiectul, cum s-ar zice, că așa se ne le numesc obiect, marfa. Care este prima senzație
în corpul oamenilor, cel subtil, atunci când percepe o fel de salvare, așa numită salvare, care nu este venită să salveze, Frică. frica. Frică. Fiindcă li se activează traumele, fiindcă fiecare la rândul lor au avut Asemenea, răpiri, da. Ceva ce se aprinde instant în frică și știu, subconștientul știe. Frica. ce se află în centrul acestei operațiuni? O nevoie materială, una energetică sau o operațiune magică? În primul rând e de control. De a nu-și pierde controlul și de a nu-și pierde, așa zis, marfa care o au distribuită. Ele sunt toate trei, dar sunt asamblate de a nu-și pierde controlul. Și de a nu-și lăsa uh, entitățile, de a nu-și lăsa, așa zis, eu le zic carcase, să nu le zic altfel, uh, programele din carcase, unele la altele entitățile. Sunt carcase de bun comun și sunt carcase special numai ale unor rase. Control. Mergi la 3, în cazul din Cluj-Napoca, 1, 2 și 3, privește scena din unghiul unui observator invizibil și descrie ce s-a întâmplat cu adevărat cu această ambulanță neagră în acea zi. Urmăresc în mai multe etape scena. Deci o văd că e trimisă drept. Faptul că a fost obligată să se ridice ziua, să-și ia, cum s-ar zice, obiectul muncii, că scăpase de sub control, a închis chipul de urmărire, i s-a închis chipul de urmărire și a luat-o prin detectări, au descoperit-o prin detectări de aparatură care o au. Și faptul că a fost filmată, asta e și la iveală. Ei ce este multă tehnologie, sunt de asta și descoperit aici. Totul se filmează și n-au ce să mai facă, a trebuit să o ia. Și văd că coboară, e la baza Feleacului. În dreapta văd aeroportul, aici, sus, că eu privesc de sus. Aici, în zona asta, este spitalul și este în apropierea spitalului. Și coboară sub deal și se duce cu ea în jos. O pune la aparatura asta de reactivare a chipului, electroșocuri, de activare a chipului. E deja sedată și injectată, nu știe. Și readusă din nou la suprafață. N-au putut să manipuleze spațiul și timpul și să pună... Deci nu au putut pur și simplu să facă hologramă.
să acopere operațiunea Da, da, cu hologramă. da. Unde s-a filmat e cu un aparat de tehnologie care vede prin holograme. Oamenii nu au văzut, dar au văzut aparatul. Are raze specifice care detectează activitățile prin holograme. Cine Asta e prima este, dată când se vede în România. Da. dar cine este principalul al acestei structuri de răpire pe teritoriul României? O minte umană, un grup sau o inteligență non-fizică? Nu sunt draconieni. Draconienii tehnologici. Draconienii cu IT-ul. Ce văd cu, cu răpirea asta. Au laboratoare de sub și sub spital și sub feleac și sub... Că văd dealul construcții și că mă uit de sus și mă uit prin dimensiune și văd. Nu intru să simt energia. Și este aparatură de toate felurile și implementată ca o structură foarte mare de unitate mare arhonică. Dar este încă controlată de arhonică, nu devine independentă. Uh, Arhonica de draconieni este controlată. Încă poate fi controlată de draconieni. Unitatea asta arhonică nu este legată încă să se războiască cu entitățile. E unică să nu este ca un cloud, e ca o tehnologie. Să se mărească și să-și formeze, că asta care își formează propria conștiință este ca un nor, văd, singură. Pe când aici este unitate tehno, tehnologie, dar este cu structură energetică, magnetic, nuclear, așa îmi vine. Da, e operațiunea draconienilor. Cu oamenii în negru, carcasele. Așa le spun oamenii în negru. Care este profilul psihic al șoferului acestei ambulanțe? Este un simplu angajat, un posedat temporar Este sau... clonă. Oamenii în negru este programat. Mhm. Asta face. E programat ca un robot. Este un robot uman în fizic. Biotehnologie. Asta face. Ce anume din câmpul energetic al unui copil îl face vizibil și valoros pentru acești răpitori? Mm, Este... Le cam dispar chipurile, se anulează chipurile la copii și caută și ea. Numai copii, că eu văd și femeie luată. Și resetează, e ca și cum, știi, când întorci o jucărie. Că nu Există se un... știe, că nu se, nu, a fost văzut că este luat un copil, dar nu știe nimeni al cui e copilul și ce copil este, care sunt părinții, care sunt. E clar că este carcasa lor cipată și implementată. Dar sunt Da, doar așa cazuri sau sunt bine, și altele? sunt și suflete care pot fi prinse, dar în special sunt pentru
pentru carcasele lor le văd, pentru carcase, pentru clone carcasele lor care sunt programate să urmeze un sistem ca să adere sufletele la ele, să fie ținute sufletele în karmă. Și știi cine le dezactivează? Energetic, tot sufletele le dezactivează. Și de aia sunt căutate și luate. Și acum sunt Sufletele lor? văzute, nu sufletele lor, alte suflete care intră în Mhm. contact cu ele, care au vibrație înaltă sufletele și ca și cum le dezactivează și le neutralizează chipurile și constructele. Le reprogramează. Și sunt forțați să urce la suprafață să și le ia. Există un acord preincarnal semnat de aceste suflete a copiilor, a oamenilor, de a trece prin o astfel de experiență traumatică. Eu nu le văd sufletele astea care sunt luate. Mhm. Eu nu le văd sufletele, le văd carcasele lor programate pentru egregoare și acțiuni ca să meargă, știi cum, civilizația într-o direcție care o vor ei, care au programat-o ei, ca să meargă agenda în direcția care o vor. Sufletele mai degrabă nu sunt luate și reprogramate, că nu mai au ce face cu ele, dau doar energie. Sufletele sunt reprogramate să urmeze karma, au program karmatic. Au și implanturi și chipuri, dar nu ca carcasele și clonele astea care sunt forțați să vină la suprafață să și le ia. Că Dar i-a de programat un alt suflet. cum se face selecția victimelor, acele cu suflet, ce anume din frecvența lor personală acționează ca un far pentru ei atrăgător. Nu, intră prea adânc în sufletele lor, vor să le acapareze, că ele sunt puse cu direcție, carcasele astea. Să prindă un suflet și să-l țină în karmă. Și asta văd. Copilul respectiv asta era. Și sufletul respectiv l-a deprogramat. Dar în Faptul că moment, i-a încălcat liberul arbitru și a trebuit să și le ia înapoi, să readucă. Da. în momentul răpirii, conștiința victimei deturnată este într-o realitate paralelă, lăsând corpul fizic inert și supus. Nu, s-a dezactivat chipurile și biotehnica și a rămas inert. E un robot A viu. rămas pe pauză, da? Da, pe pauză, da. Și a trebuit să-și o ia. Deci aici nu intervin salvările, că nu, instant vin ei și n-au avut ce face. A fost dezactivată exact la timpul și la momentul nepotrivit, când a fost văzută. Sunt și cazuri legate de așa numita substanță simbolic adrenohrom, Nu, aici nu e adenocrom. Adenocromul sunt la entități. Adenocromul e energia sângelui sufletelor. Copiii ăia nu sunt, ăia sunt luați pur și simplu. Nu sunt venite salvările astea negre. Sunt luați prin formele astea de tip plasamente, vânzări, mult mai vânzări, camuflat, da? Mult mai da, da, vânzări și luați și folosiți adenocromul lor de către entități.
E o altă structură prin organizațiile astea tip ONG-uri și organizații internaționale. Deci cu totul la vedere, fiindcă sufletele lasă amprentă și e ca și cum urmăresc să-și urmeze karma. Pe când ăstele alte care sunt luate direct, nu lasă nicio amprentă, sunt bioroboți. Și nici nu pot lua prin spitale, pe când ăștia sunt trecuți prin organizații, prin forme de organizare, sufletele, și spitalizate și în locul lor aduc o clonă care seamănă, clonă și carcasă care seamănă, clonă. Răpirile servesc și carorva programe de hibridizare genetică sau strict pentru o formă de vampirism energetic Păi, avansat? deci răpirile copiilor cu suflet sunt mai multe. În primul rând, luarea ADN-ului de lumină, care nu le folosesc embrionii, n-au embrioni, strict sângele de lumină, strict ADN-ul, care este pentru a crea însăși viața lor, a copiilor, care prin sânge le transferă entităților și se regenerează și merg înainte în același corp, se revigorează. Știi doza de sănătate a lor, de, de viață și de a merge înainte. Dar există o diferență fundamentală de scop între răpirea unui copil și răpirea unui adult fără adăpost? Stai un pic. Mai pun o dată întrebarea că sunt două imagini care le văd, dar n-au un înțeles. Există o diferență fundamentală de scop între răpirea unui copil și răpirea unui adult fără adăpost? Și sunt și diferiți, că este mai matur, deci sângele maturului și au fost ținuți în sărăcie, au fost ținuți în zonele de la limita, care sunt de jos a civilizației, sufletele și pot să-i folosească, îi răpesc, într-adevăr îi folosesc ca și pe copii, dar îi și mănâncă. Sunt și hrană fizică, mănâncă din ei, fiindcă nu-i mai caută nimeni. E ca și cum i-ar îndepărta de mici copii, fac oamenii străzi și nu mai știe de nimeni de ei, ca și cum sunt pierduți oamenii străzi. Asta e diferența între copiii care se știu de ei și merg prin organizații și când sunt luați sufletele și are aduse carcase în locul lor și puse într-o familie de carcase, e ca și cum să vadă omenirea că se face un bine, dar ei sunt înlocuiți. Și cei care sunt fără adăpost sunt luați, sunt folosesc. Nu știe nimeni de ei, nu-i caută nimeni, îi ia și le și folosesc sângele, organele le folosesc, fiindcă au uneori organele bune și le pun în corpurile uzate ale entităților și sunt după aceea ce nu mai poate folosi, este mâncat din ele. Există un tip de programare mentală de tip monarh
care se instalează prin trauma din ambulanță? Care din ambulanța asta neagră sau din Da. ambulanțele care sunt din ambulanța neagră? Nu este, aici sunt, Mhm. nu sunt ființe vii, sunt carcasele, umblă la ele, le vad chipurile, le umplă cu aparatură pe ele, le activează, Ca vad pe ce niște funcție, da, mașinării, da? mașinării. Deci nu este o conștiință, nu este nimic pe când, când sunt luate, când sunt luați oamenii străzii, oamenii ăștia care nu mai sunt, ființele astea care nu mai sunt căutate de nimeni. Sau copii sunt luați frumos și sunt ca o amprentă și încearcă să le separe. Le separă conștiința și spiritul de suflet. Ca sufletul să rămână în corp, să producă Energie. permanent de energie și să întrețină corpul vis, să se împrăștie în sânge mereu, să regenereze corpul. Dar nu pot prea mult că sufletul fuge și se reîntregește, adică iese din corp și se reîntregește cu conștiința și cu spiritul. Deci în momentul când sunt unite în corp, nu pot să ia, nu pot să-l, nu s-ar zice, să-l violeze, adică să pună ca sacrilegiu să-l folosească, fiindcă e ca o capsulă energetică care are o altă vibrație și nu se pot atinge de el. Și atunci, prin, prin știi cum se produceau când în al doilea război, cum oamenii erau luați și puși pe atelaje din astea mm, și schingiuiți, ca să pot să separe. Nu pot prin aparatură, o face prin schingiuială ca să producă durere fizică, să producă adenocrom. Din asta se produce. E ca și cum e închis sufletul în propriul corp și să produc reacții chimice care este o încărcătură de aș să ajunge la spaimă și este încărcat și aici se produce adenocromul ăsta total, care este o hrană care înviorează entitățile. Cine sunt clienții finali? Familii regale de căzut, entități reptiliene, se rănesc Păi, cu frică sau o castă. păi, păi familiile, castele și toate astea sunt entitățile Mhm. în corpul fizic care își întrețin, chiar încearcă și fac tot posibilul să mențină vibrația, să-și mențină corpurile, să-și mențină puterea, vitalitatea, energia, controlul, tot, total, prin tot ceea ce fac. Acum o fac mai subtil, prin organizații, da, tot o fac, dar o fac la nivel mai mare. Dar ce se întâmplă cu învelișul sufletesc al unui copil astfel ucis? Este eliberat sau captiv într-un Nu, se vas sparge, energetic? se sparge și împrăștiat în mai multe vase și direcții, ca și cum e pradă împărțită, ca o karmă și produsă și puse în vase. Puse și în carcase când reușesc, dacă nu reușesc să le pun în carcasă, le pun în dispozitive,
unde încarcă carcasele să funcționeze. Le pun în dispozitive pe aceeași traumă și ele pâlpâie permanent și descarcă energie, știi, cum face scurtul la circuit. În dispozitive de astea tip lămpi, așa zis tip lămpi, care descarcă energie. Cum a ajuns omenirea să creeze inconștient o realitate în care simbolul vindecării, ambulanța, a devenit un simbol a terorii. Aici văd împărțit în două. Cei care conștientizează știu că nu e vindecare și că e o prelungire a agoniei, că știi prin ce realizează că e prelungirea agoniei, fiindcă în momentul când intră sistem devin dependent de sistem, așa zis bolile și tratamentele care le fac. Păstrează agonia. Prin asta conștientizează că le fac. Și de aia mulți se opresc aici și nu vor să intre și sunt cei care au frici puternice, care intră în sistem ca să fie întreținut. Și astea sunt bucăți mici de suflete, sunt carcase, sunt cei care sunt în karme și n-au conștiința de sine însăși și puterea întotdeauna cred că e în afară. Dar ce traumă ancestrală românească este reactivată și întreținută prin această psihoză colectivă a răpirii? Faptul că sufletele au fost răpite de atâtea ori și se răpesc în timpul vieții, fie că se văd sau nu se văd. Instant, când văd cu ochii fizic, se duce și se activează trauma. De există traumele astea când se activează la simțuri. Când văd sau ating ceva, sau simt miros a ceva, sau când aud un sunet specific. E ca sperietura aia când activează trauma. Dintr-o dată face boom ăla de activare. Există o componentă a acestui fenomen care este pur egregorică, o formă gând colectivă, Da, atât de programele mentale. puternică încât s-a materializat? Da, sunt programele mentale. Și sunt astea constructele, cum să zice, mm, da, un pic să-mi vină cuvintele, că văd imaginea. Asta creierului reptilian, așa zis reptilian, cu tot constructul, pe structura sistemului, așa zis, nervos central. Dublura energetică și ca programe și ca manifestare. Și foarte ușor de manipulat. Cine nu sunt conștienți de asta, sunt în sisteme puse și se reactivează pe orice buton atins, se activează o traumă, că ele sunt în memoria interioară și în memoria interioară, dar fără dincolo de mental. Și prin programe, anumiți stimuli, cuvinte cheie, imagini, ce-am zis, atingeri pe anumite zone și aspecte. Gust se simte în gură, că gusturi de tot felul care nu corespund celor metalice. Și atunci îți dau seama, încep să realizez și dau seama că e ceva ce nu e în regulă. Auzi, se aude permanent fâșitul ăla când dau drumul la tehnologii și se aude fâșitul ăla
în subconștient. Mass media contribuie la hrănirea acestei entități prin frică, Da, prin știri, amplificându-i capacitatea de a se manifesta în fizic. da, prin știri și să dau intenționat anumite știri, le intră așa ca o picătură care activează ce este în interior. Ca un bom de să împrăștie prin sistem, orizontal, în activarea programelor de anumite feluri. Pot Dar fi și ambulanțe negre ca o hologramă proiectată în realitatea noastră pentru a crea o recoltă de frică de o anumită frecvență? nu, normal nu s-a vrut să știe de ele. Sunt Nu toate în s-a, fizic. da. Bine că se creează prin sistemul egregor care, uite, văd că s-a activat memoria și e un egregor și deja energetic se formează ambulanța neagră și se creează acțiuni cu ea. Dar e vorba de egregorul care este format deja și se știe. Dar ele în realitate sunt fizice. Ce emblemă are Niciunul. niciunul? Fizică niciuna. Au un scut energetic ocult sub care Da. operează Pe de această asta, rețea? da, pe scutul ăsta negru care nu dă voie să se vadă și prin ele se formează și o hologramă. Însă și ele formează o hologramă să nu fie văzute. De ce oficialitățile au negat această știre, această De ce? informație? Au spus că sunt niște informații eronate De ce? în rețelele sociale, pe care n-ar fi bine să le luăm în serios. Păi, se produce dezinformare, de ce să știe și de ele? Și Adică sunt bine. sunt la Că atunci curent. ea ia atitudine sufletele și formează protecții. Deci vor să anuleze știrea să nu se știe de ele. Dar deja s-a format și negregor energetic aia. O așa știre e importanță pentru entități să se știe? Nu. Și de aia neagă și anulează prin sistemul mass media ca informații eronate. Cine prinde, cine mușcă minciuna, o mușcă, cine nu știe clar că nu e minciuna. Și pentru unii chiar e, pentru unele suflete mai conștiente și mai conștienți așa, e dovada justificatoare când o dau ca știre falsă că așa este. Serviciile de informații din România cunoaște adevărul și acoperă această operațiune. Păi normal că știu, ele sunt entități în corpuri fizice care păstrează controlul, aparența și fiecare își păstrează teritoriul lor de acțiune și de, nu să nu știu. Știu tot ce e deasupra și de sub. Știu, cum să nu. Unde se duc ambulanțele după ce livrează așa numita marfă. Dispar într-un spațiu Nu, nu, au sau de pe revin în ei de, garajele obișnuite. nu, au garajele lor de sub. De acolo pleacă, de acolo vin. Sunt ghidate. Au garajele lor de sub, fiecare zonă cu garajele lor. Și pleacă, sunt chiar dacă, cum să spun, comanda e dată dintr-un capăt, dintr-o bază de la capătul celălalt al pământului, că a dispărut uh, de pe obiectiv numărul 0357 Alfa,
dar pleacă ambulanța de desubt ca să-l găsească, că e pe zonă. Ce se întâmplă cu martorii care văd prea mult? Li se rescrie memoria? Da, mare majoritate, dar sunt cei care nu pot să mai descriu memoria, deja nu pot să le mai schimbe. Sau prinși de dezea conștiințe și informații. Bine că în realitate toate sufletele știu toate chestiile astea, că cândva au fost toate într-o formă sau alta răpite, că e diferent că sunt ambulanțe negre, că sunt nave deasupra, că sunt... ele sunt conștiente că sunt formele astea de răpiri când vor să plece să schimbe sistemul karmatic. Că sunt reluate și răpite sau care fug de fapt și nu au conștiința trezită și vibrația înaltă și n-au conștiința aia de liber arbitru și ele sunt luate permanent și au fost răpite, luate sau transferate în altă parte. Și știu de ele că nu știu că au fost, este ambulanța neagră sau astea, dar știi, ca să nu te miri că există așa ceva. Să miră doar mințile că văd așa ceva, dar în interior să dă semnalul de alarmă. Și au început Și să iese la suprafață. Da. totuși, care este scopul final? Recoltare de material pentru armată, o armată de clone sau pentru o rasă hibridă adaptată la... Păi sunt rasele și clonele hibride, corpurile astea bionice, care deja sunt infiltrate prin omenire și mai dau rateuri. Și încearcă să și mai ales încearcă să lipească de suflete, să creeze o conexiune cu ele și să formeze o simbioză cu ele, ca o căsătorie. Și să mai lipesc de un suflet din ăsta mai mare și mai pică la teste, adică le defectează aparaturile. Și încă nu n-au găsit o formă în momentul când se combină cu carcasele și clonele astea. Ei n-au găsit o formă de intrat în rezonanță a robotului cu energia sufletului. Și în momentul când se produce o uniune vibrațională din partea sufletului, sufletul nu, mintea nu conștientizează că e de fapt un biorobot, o asociază cu acțiunile lui și începe să încarce energetic biorobotul. Și atunci mai dă rateuri și mai bubuie și atunci sunt luat. Și este rasa nouă, rasa bionică și acum fiind la început sunt dau rateuri multe și ies la suprafață ambulanțele astea și le adună. Le pun la încărcare, le resetează, iar le scot, iar le aduc. Și probabil, sigur, sunt prea multe și deja au fost văzute și nu numai aici. În alte locuri se știe de mult de ele. De ceva, vreo 20 de ani în vine. Care este legătura dintre traficul de copii din orfelinatele de stat al anilor 90 și sofisticarea rețelei de ambulanțe de astăzi? Nu, aici este
ce am văzut organizațiile, ONG-urile și toate astea. Copiii din orfelinate și cu sufletele astea care au fost luate și folosite ca adenocrom mâncate și aduse în locul lor carcase și puse în familii, de care artificial sunt puse niște familii, că de fapt asta e carcasa care o repun și formează generația viitoare și controlată. Dar pe când copilul ăla, suflet, a fost luat și a fost folosit sub în, astea ritualice, așa zi ritualice. Noi le zicem ritualice, în sacrificiu și în întreținerea entităților. Că s-a putut. Și în locul lor sunt oamenii bionici noi, asemănători cu copia fizică după copiii respectivi și puși în familii. Dar au fost cazuri când au fost organe extrase? Da, bine, unde au fost sacrificați ADN, organele, uh, au fost luate tot timpul și la maturi și de la copii mai puțin, au fost pus la copii unde se dezvoltă entitatea în ei, în familiile astea de rang înalt, unde corpul fizic se îmbolnăvește și entitatea nu poate să stea. Și atunci se prevelează organe după ce s-a produs trauma, încărcată cu adenocrom, mult cu trauma respectivă și atunci poți să-l înlocuiască organul. Că el nu poate să-l pună pe vibrația sufletului care a fost în corpul respectiv, că e prea înaltă. Și atunci îi scade vibrația. Dar nu rămâne amprenta terorii pe acest organ sau pe acel Da, sânge. entitățile au nevoie de asta. Și vibrație joasă. Și ele intră în corpurile astea. Pot intra liniștite, fiindcă corespunde vibrației lor. De aia și le aduce la vibrația asta joasă. Întâi le provoacă durere fizică, teroare, spaimă. Deja a trecut de frică, spaimă, teroare. Lor le e foarte bine, îi energizează puternic. Corpul respectiv e ca un corp de, cum s-ar zice, puternic și luptător, agresiv așa și impunător. Există vreo ființă protectoare care luptă nevăzut pentru aceste suflete răpite? Sunt multe. Adică nu se mai fac contracte cu ele, cu entitățile, adică între rasele de lumină și rasele de lor, ca să nu producă agresivitate sufletelor. E ca și cum desfac vibrația. Își desfac vibrația. Au
Mama Terra a deschis și de atâtea ori îl văd. Portal din sursă de desfacerea din interior a conștiințelor și a vibrației și asta e ca o, așa zis, luptă, adică nu mai pot fi folosiți, nu mai pot fi folosite nici corpurile, nici sufletele respective. Bine, sunt ce se știe din fizic și din astea, războaie între rase, dar tot în Matrix sunt pe civilizații și pe anumite vibrații, că e o civilizație mai bună, mai rea, că e o vibrație mai înaltă, dar tot în spațiul ăsta al Matrixului sunt. E ca a, a schimbarea energiilor de pe o vibrație pe alta. Și și-aș asigura supraviețuirile ca rase, cu suflete. Da, există și asta, dar forma supremă e desfacerea prin linia asta cu ceea ce ești ca sursă, cum Mama Terra s-a deschis, uh, așa zis, portal, linia asta energetică între Mama Terra și sursă, tot prin conștientizarea ființelor. Și atunci se conștientizează efectiv din interior, urmăresc forța, nivelul de vibrație și chiar dacă în fizic nu se vede nimic la ei, dar ei în interiorul lor sunt foarte puternici, nu mai pot fi atacați, luați și folosiți. Bine că sunt mulți și dintre ei și în carne ușoare sub o linie religioasă sau spirituală, e ca și cum ar da aderă rasele astea mai superioare și nu sunt luați și folosiți direct din adenocrom. Deci deja au contractele mai înalte. Și nu prea mai pot fi folosiți. Acum Dea urmează nou corp bionic care, dacă abia am început să iese, că tot mai mulți încep să dea rateuri. Și o să se mai vadă, abia a fost de ajuns una. Se desface conștiința, s-a format egregorul și or să apară tot mai multe. Elena, cum putem distinge la nivel intuitiv o ambulanță reală aflată într-o misiune divină de salvare de o copie malefică? Aia nu vine să ia sufletul. Aia vine să-și ia corpul bionic, să-l refacă. Și chiar dacă e malefică, vine să-și ia corp. Nu putem distinge, nu putem. Nu vine în spațiul nostru, fiindcă noi nu suntem pe rezonanța ei. Sunt în alte spații. Și cei care vin să-și ia corpurile care sunt în carne și întreținute pe darea energiei prin programe și sisteme mentale, prin așa zis creierul ăsta reptilian, ea vine fizic, o vezi. Cealaltă vine Elia și a plecat. Nu stă de vorbă cu nimeni, că a apărut, l-a luat și a plecat. Fiindcă ăla nu e. El e corp bionic, care n-au legătură cu spitalele de la suprafață, cu oamenii, cu de celulă carbonic, așa zis vie,
pe bază de carbon. Aia e pe bază de plastic, bioplastic și biometale. Și nu sunt făcute la suprafață nimic, doar în interiorul. În interior. Alți oameni, brizi, bionici. Ăia n-au spitalele la suprafață. Și ambulanțele normale. Care simbol, singurul simbol al vindecării poate fi sau poate dizolva pentru totdeauna această construcție mentală și astrală malefică. Singurul simbol este matricea ta originală și codurile originale. Fiecare pe ceea ce sunt. Ca ființe. Le dizolvi. Sigur că nu poate să se producă în fizic instant, dar în energetic. Asta e. Sunt tot felul, dar te duce către o linie care ai avut-o, către un corp de o civilizație divină. Este o formă și o direcție. Și este o anumită formă de vindecare și mers într-o altă dimensiune. Dar vindecarea totală este însăși ceea ce ești tu ca ființă emanată. Codurile tale de lumină originale, matricea ta originală, însă ăștia sunt. Și nu mai are acces nimeni și nimic. Este ce ai emana, ce te-a format sursa, ca formă de manifestare, ca și coduri ți-a dat să te manifesti. Atunci nu mai are nimeni și nimic acces. Bine, Elena. Te deconectezi de la această tematică. 1, 2 și 3. Am ajuns la finalul acestei călătorii. Acum ne retragem ușor în toate câmpurile și canalele informaționale pe care le-am atins. Ștergem orice urmă, orice amprentă energetică. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va spăla toate rezidurile străine în câmpurile noastre și ne va umple cu energie vie, proaspătă, deplină. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii ca dintr-un vis frumos care ți-a atins sufletul în stare de veche, proaspătă, întreagă, plină de lumină, acolo unde inima ta te așteaptă. Număr de la 1 la 5, iar tu îi îngădui minții să se trezească blând, clară și concentrată. 1. Conștiința ta se deschide ca o floare la răsărit. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzuri senzațiile tale revin ca o melodie ușoară. 4. Gândurile îți sunt limpezi, curate, ca după un somn binecuvântat. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o pace adâncă în pept și o vitalitate nouă, gata să îmbrățișezi lumea. Elena, bine ai revenit. Cum te simți? Foarte bine. Dragi exploratori ai sufletului,
călător prin adâncurile nevăzute, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin faldurile timpului și ale memoriei tainice. Vă mulțumim din toată inima pentru prezența voastră caldă, pentru fiecare răsărire de uimire, fiecare lacrimă mută, fiecare zâmbet, fiecare comentariu, fiecare like, fiecare împărtășire ne dau aripi să ducem investigațiile mai departe, ca pe niște scrisori de dragoste pentru adevăr. Cald de mulțumire Elenei, al cărui har, curaj și suflet deschis au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă simțiți că inima va șopti ceva astăzi, nu uitați să vă abonați și să atingeți clopoțelul de notificări. Așa veți ști când vom pleca împreună pe țărmurile neștiute. Până data viitoare, păstrați-vă curiozitatea, rămândă, cu sufletul larg deschis spre misterile pe care mintea noastră, îmbrățișată de iubire, le poate dezvălui. Vă îmbrățișăm cu liniște și descoperiri interioare, cu dorul de ceea ce suntem dincolo de cuvinte. La revedere! Mai bine!